Salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să facem un mini box opening și mi-a picat dintr-un big box ăsta de la 66, mi-a picat o Amber și mai am încă 1250 de mănuși trebuie să fac și îi fac levelul maxim. Și uite, iau prima dată skin-ul pe Colonel Ruffs și un pinte. Și încă nici nu m-am uitat pe cine este. Bun, le-au schimbat animația și parcă Orico. Dar și Dynamite le-au schimbat. Bo. Ia uite. Uite, asta mi-a picat. Cred că 2 pe barele mi-a picat. Și unul pe Poco. 2 pe Poco? 2 pe Poco mi-a picat. Și unul pe Roza. Și cred că nu mai este, da? Mă uit la fiecare. Și încă, scuzați-mă că auziți, iată și pe Tara, că auziți vântul sau alți oameni pe aici, că sunt la școală afară. Eu aș vrea unul pe Amber. Nu am. Și aici doar am pe el. Dar n-am nimica pe altcineva și acum primul megabox. 5. Și ăsta de la Trophy Road o să închid ochii și o să deschid. Și nimic. Nimic nu mi-a picat. Dar măcar am 1000 și mai trebuie încă 100, 200, adică ne vedem la un alt vlog. Apăsați pe like și subscribe.